Haideți să vă explic următoarea filozofie ca să pricepeți gândirea mea, ok? Dacă ați observat, pe canalul principal au revenit videoclipurile cu Roblox de câteva zile. Nu zilnic, dar o parte din ele au revenit, ok? Bun. Canalul secundar, iRafael Clips, ok? Este un canal secundar. Bun. Haideți să vă explic toată situația în care să pricepeți gândirea mea, ok? Și pentru cei care nu știu care e situația, o să vă explic din nou what's going on. Ce e cu clipul ala de... No, o să înțelegi imediat. Bun. Bun, hai să opresc ăsta puțin. Damn, nu mă gândeam că sunteți de vocali pentru o chestie atât... Bine, mă rog, e plăcerea voastră probabil ca să vizionați canalul. Stai să scot gălbejeala. Bun, fii atent. Fii atent ce s-a întâmplat. Ideea în felul următor. Ideea este în felul următor. Am pus mai devreme videoclipul acesta, ok? Am pus mai devreme videoclipul acesta, ok? Pe canalul secundar pe iRafael Clips. Este un videoclip în care vă prezint avatarul meu virtual. Cine bă, am călcat pe bani? Deci efectiv calc pe bani. Este un videoclip în care vă prezint avatarul meu virtual. Nu știu câți dintre voi sunteți familiari cu termenul de VTuber, de avatar virtual. Însă, haideți să vă explic următoarea chestie. Canalul secundar a fost și este un experiment. Era nevoie de canalul secundar? Probabil că nu. Sper ca pe canalul principal să nu faci tot cu... Ok, lasă-mă să-ți explic că nu mă lași să vorbesc, bă, nu mă lăsa să vorbesc. Canalul secundar este un canal experimental. Așa l-am creat, dacă țineți minte, l-am creat inițial doar pentru clipuri de pe canalul principal. Erau doar faze scurte din episoade, pentru că ăla era trendul atunci, mă rog, s-a dus trendul respectiv. Am continuat full cu Roblox ca să vedem ce se întâmplă. Cred că oficial se face undeva la un an de când pe canalul acesta am postat full Roblox. Și ghiciți ce s-a întâmplat? Nu știu câți dintre voi urmăriți canalul acesta, unde am menționat la începutul canalului... Cel mai tare YouTuber Fafa. Ok. Unde am menționat... îți mulțumesc, copilul de aur. Unde am menționat la începutul canalului că dacă acest canal nu se va descurca la așteptările mele, va fi șters. Un an mai târziu, canalul acesta nu împinge spre nimic uluitor, din păcate. Canalul acesta pare a fi blocat într-un range de vizite, ok? Bun. Bun. Fiind canal secundar și fiind canal de experimente, mi-a plăcut foarte tare ideea de avatar virtual. În primul rând că e mult mai ușor de filmat. Nu mai stai neapărat să-ți pregătești lumini, camere, fundal, să te îmbraci, să dai bine pe episod, să nu știu ce. Hai să creștem pe Gabriel Nicolae 83 te pup Rafa Bodi României. Fiecare aici cu cel doare. Unul cu serverul de Discord, băiatul ăsta vrea să creștem pe Instagram, Gabriel Nicolae 83, voi în chat nu sunteți fericiți, fiecare e pe nebunia lui aici pe live ăsta. Bun, ok, dați-mi voi să vă explic, bă, măcar mentalitatea. Avem și MC Ratoni. Avem și MC Ratoni promovare de la fratele Sinner. Fiecare pe live ăsta face ce vrea, gen. Ok. Mă așteptam să nu vă... Adică nici eu nu știam, sincer. Mă așteptam ca multora să nu vă placă schimbarea asta. Pentru că, în general, schimbările nu sunt foarte bine apreciate de către oameni. Oamenii se adaptează foarte greu. S-a lucrat la caracterul acesta pe care îl vedeți pe ecran de mult timp. Ok? Și... Canalul secundar is more I made for kids. Deci e de inteles de ce schimbarea cu youtuber stuff. Is YouTube and is a changing job. Bă, uite, băiatul ăsta înțelege. Canalul secundar, vreau să-l fac un canal for kids. Ok? Dacă facem canalul acesta for kids, nu vă convine. Nu mai ești legendă, nu mai ești cum erai cândva, nu ne mai place, vrem contentul dinapoi și așa mai departe, ok?
Și am zis foarte bine. V-am înțeles părerea, sunt oarecum de acord cu voi. Nu transformăm canalul acesta în full for kids și așa mai departe. Dar, canalul secundar... Promosezi apa plata for live capa. Apa plata. Dar canalul secundar e canalul secundar. Unde vreau să am luxul, ok, de a-mi permite să încerc orice vreau. Am luat în calcul opțiunea, ok, să fac un alt canal separat pentru caracterul acesta. Nu vă convine? Ștergem canalul secundar, îi dăm delete și îl aruncăm la gunoi și fac un canal nou. Așa vă convine? Pentru că eu nu am cum să țin 3 canale de YouTube, pentru că acel canal secundar este blocat într-un range de vizite, ok? Timp de un an, să spunem așa, nu a atins așteptările pe care mi le doream, ok? Și atunci am vrut să încerc chestiuța aceasta. Chestiuța aceasta, copilul ăsta pe care îl vedeți pe ecran, este mult mai kids-friendly decât fața mea cu barbă pe ea și cu păr în cap, ok? Fie că vă place, fie că nu vă place. Nu am pretenția de la voi să nu aveți așteptări extraordinar de mari sau să nu mă țineți accountable, nu știu cum să zic în română, pentru că e canalul secundar, ok? Nu-ți place? Nu-ți place? Te uiți pe canalul principal. O să joc Roblox și pe principal, o să joc jocurile normale pe principal cu story mode, GTA 6 când se lansează și whatever, dar vreau să îmi permiteți să am un canal secundar unde fac ce vreau eu. Dacă vreau să stau în cap, stau în cap. Fiind canal secundar, e un alt canal. Dacă era canalul acesta, ok, înțeleg. Mi-a zis că nu vreți conținut pentru copii? Nu facem conținut pentru copii. Mi-a zis că nu vreți multe edituri? Avem puține edituri, niște zoom-uri pe facecam și aia e, ok? Dar am nevoie să mă lăsați să-mi fac de cap pe canalul secundar. Ok, vă dau dreptate. Nu vă place. Pentru că și eu dacă aș veni postaza să mă uit la un YouTuber și să schimbe ceva și nu-mi place, bă, nu-mi place. Dar vă dau opțiunea să vă uitați pe canalul principal unde tot vom juca Roblox, ok? Dar nu o să jucăm zilnic, ok? Dar jucăm și alte jocuri și atunci împărțim comunitatea în două. Cine dorește se uită pe principal, cine nu dorește nu se uită pe niciun canal. E o idee ciudată și pentru mine, ca să înțelegeți, nu vă gândiți că am pornit odată filmarea și sunt VTuber și e foarte ușor totul, nu. E o idee ciudată și pentru mine, e ceva nou și pentru mine. Am avut așa un pic de emoții și eu când am filmat, pentru că ăsta a fost primul meu videoclip unde am un avatar virtual. E ceva foarte diferit. E ceva foarte diferit și pentru România, unde nu sunt foarte mulți VTuberi, dar mereu m-am întrebat de ce în România nu avem, ok, VTuberi mai mulți sau... E perfect asta. Pe canalul principal nu deveni Max Infinit zâmbet. Stai că ești troll ceva. Fahel, omoară-ndrate, serios am crescut cu tine. Omoară-te, băi, Sani, ce zice copilul ăsta? Doamne, mă spar de râs cu donațiile voastre, ce puteți să-mi spuneți? Deci el vrea să-mi iau viața pentru că a crescut cu mine, ok. Bun. Deci, e ceva foarte ciudat pentru România și canalul doamne, caracterul acesta. Pe România îl avem pe Insanity și pe Nociv, mai avem pe Ovidiu, cred, nu știu exact câți VTuberi sunt, dar am zis să încercăm ceva diferit, ok? Worst case scenario, în cel mai rău caz, revenim la facecam normal pe secundar, dar v-am explicat din nou, canalul nu pare că mișcă într-o direcție prea bună, nu știu dacă are sens să revin cu facecam pe canalul secundar. Aș vrea să-i dau așa în continuare caracterul ăsta să văd unde ajungem. N-ajungem nicăieri, canalul se șterge, se duce la gunoi și rămân doar pe canalul acesta. Dar am eu ambiția aceasta și am eu dorința aceasta să încerc altceva ieșit din tipar, ok?